Dacă aduni ziua ta de naștere cu cea a partenerului tău și obții cifra 3, înseamnă că v-ați întâlnit pentru a construi bunăstare, familie și stabilitate materială. Această relație este despre a crea, a extinde și a construi ceva concret împreună. Când trăiți această energie corect, pe plus, relația voastră funcționează ca o echipă puternică. Împreună atrageți mai ușor banii decât separat. Relația voastră activează un potențial de prosperitate prin obiective comune. Femeia devine mai feminină și mai sigură pe ea dacă este susținută de partener, iar bărbatul devine mai responsabil, mai stabil și mai generos. În minus apare control și dominare. Femeia poate prelua toate responsabilitățile pe umerii ei. Pot apărea certuri din cauza banilor. Fie zgârcenie excesivă, fie cheltuieli fără rost doar ca să pară bine în ochii lumii. Dacă nu se creează nimic împreună, copii, proiecte, casă, relația începe să se blocheze și să se răcească. Pentru ca această energie să rămână pe plus, nu trebuie să trăiți în lipsuri și monotonie. Permiteți-vă confortul, ocupați-vă de activități creative sau de grădinărit. Răsfățați-vă cu mici cadouri și faceți mereu ceva care va aduce un rezultat concret și vizibil. Dacă această energie este despre voi, lasă o inimioară în comentarii.